Vrei să te știi și tu pe scaun? Pregătire, pornire la rece, reîncălzire motor. Hai, tati. Ține. Deci nu vrea să stai în spatele lui. Hai, Dimitrie, avansează. Dar asta e dublă și de plin și de tras? E mai greu cu copii. Dimitrie. Trebuie doar să aștepți, tata. Gata, mergem la următorul? De la următorul tren. Hai, la următorul tren. Ce, ai și coborât deja?